Bună ziua lume, eu sunt George și bine v-am găsit la al doilea tutorial. Acesta este despre cum să faceți o semnătură în Photoshop CS6 portabil. Am făcut un tutorial despre cum să descărcați, iar acum un tutorial despre cum să faceți o semnătură. Deci, intrăm la File, New, punem aici 500, aici 300, iar aici, neapărat, nu uitați, să apăsăm pe transparent. Dăm OK și o să apară asta. Bun, acum dăm pe text, pe T-ul acesta și selectăm că vrem să fie textul de mare. O să fac cam atât. Și pune Sane Jocuc. Sane Jocuc. Fie așa. Bun. Îl selectăm. Aici vedem cât de mare, putem selecta cât de mare să fie. Dacă nu vă place mărimile, dacă nu vă plac mărimile, puteți da 100 sau 20 sau 50. Eu o să las pe 60 și să fie cam așa. De aici selectăm fonturile, un font. Eu am mai multe fonturi și descărcate, dar sincer cel mai mult îmi place, sau puteți căuta așa, selectați și dați pe el. O să acum nu se va apară, fiindcă unul este modern și unul este Minecraft și dăm iară. Modern. Gata. Îl selectăm iarăși. Hai să selectăm culoarea. Eu îl pun în verde, cam așa. Sau lăsăm. Mai bine pe negru. Bun. Dăm Enter. Enter, mă. Ba nu. Putem da și pe ăsta. Și gata. Mutăm textul. Îl punem unde vrem. Îl pun cam aici. Și apăsăm double click pe scris. Uitați aici. Bun, după ce ați apăsat double click, o să apară asta. Be found drop shadow. Dăm double click pe el. Și în loc de 5 punem 1. În loc de 0. La 0 lăsăm tot 0. Și iar la ultimul punem tot 1. Aici punem, facem 100. Și aici tragem până la 100. Să fie 100%. Bun, deci dăm OK. Și o să îi dea un efect mai tipător. Bun. Mai așa. Iar acum mai facem un context. Dacă vreți să-l puneți pe Minecraft România, eu pe forumul acela lucrez și am helper pe play. Deci o să fie play, nu. Stați. Selectăm să fie mai micuț, pentru că este textul secundar și da. După aia nu. Helper. Acest font, dacă dăm pe Aron, nu, pe DS, o să fac așa. Deci eu fac, uitați așa, dăm pe 14 și îl punem Bebas. Așa. Bun, după aceea, cât este asta? Comentat, 24. Bun, dăm iară pe 24. Selectăm iară modern. Play. Da, stați. Modern. Da, iar o să apară tot. Sau? Da, să punem 24 și acum play. Minecraft. Punem iar pe 14. Selectăm iarăși Bebas. Și punem punem liniuța, o selectăm și băgăm Bebas. Selectăm iarăși liniuța și o punem de 14.
Bun, play.minecraft romania.ro și o selectăm iarăși, punem modern și pe 24. Bun, cam atât. Aici schimbăm iarăși culoarea, dar eu, sincer, cred că o pun așa. Nu știu. Cam atât. Ba nu, n-am terminat încă. Trebuie să spun iarăși cum se salvează de înainte. Selectăm iarăși Drop Shadow, dăm double click pe el. În loc de 5 punem 1, la 0 lăsăm așa, la 5, la ultimul, iarăși punem 1 și aici tragem aceasta până la capăt, până nu mai merge. Și o să arate cam așa. Bun. Iar dacă vi se pare că este prea mare materialul pe care facem semnătura, uitați, apăsăm pe a 5-a de aici sau apăsăm pe C și pe C merge și selectăm cât vrem să fie. Uitați, așa, și dăm Enter. Și s-a făcut mai mică, după cum vedeți. Acum, ca să o salvăm, să nu fie... Ea se salvează într-un fel, avatarul într-un alt fel. Dăm pe File, Save. Și aici unde scrie Photoshop PDD, selectăm și punem png.pns. Și dăm Save. Dăm OK. Iar acum o să vă arăt aici semnătura. Și cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like, share, subscribe. Ne vedem în tutorialul următor.